Primul lucru despre care vreau să vorbesc astăzi este valoarea unui om într-o companie. Aceasta diferă. Poți să fii web designer într-o companie și să faci lucruri foarte ușoare, update-uri de text, chestii minime de CSS, HTML, update-uri de poze și așa mai departe, și să câștigi 1000 de euro, sau poți să faci toată partea de Photoshop, să construiești website-ul, să lucrești cu JavaScript și să câștigi 800 de euro. În primul caz, web designerul este deja obișnuit cu acel client, cu acel proiect și cu lucrurile care trebuie făcute. Dacă această companie ar vrea să angajeze un alt om pe care să-l plătească mai puțin, va trebui să aștepte, nu știu, câteva săptămâni sau câteva luni până va găsi acel om, va trebui să aștepte alte câteva săptămâni sau luni până când acel om se va pune la curent cu toate modificările pe care trebuie să le facă, cu modul de lucru al clientului, până înțelege acel proiect, și acest nou angajat s-ar putea să-și dea demisia după 3-4 luni pentru că nu-i convine ceva. De aceea, foarte multe companii plătesc salarii mult mai mari decât ar trebui unor oameni care fac lucruri destul de simple, tocmai pentru că nu vor să-i piardă. Al doilea lucru foarte important când vine vorba de salarii este tehnologia în care lucrezi. Și aici aș vrea să-ți dau un exemplu. În acest moment să spunem că sunt foarte multe proiecte care au nevoie de JavaScript, iar numărul celor care știu JavaScript în Cluj este la jumătate din cât e necesar. În acest moment, toate salariile pentru programatorii JavaScript vor crește pentru că e o lipsă foarte mare de oameni. Pe de altă parte, să spunem că sunt foarte mulți oameni care știu C#, de exemplu, iar numărul de proiecte cu C# este destul de mic. Atunci salariile nu vor fi așa de mari ca și în cazul celor care lucrează cu JavaScript. Al treilea lucru foarte important sunt bonusurile. Foarte multe companii oferă bonusuri angajaților la sfârșit de an, dar sunt și unele companii care oferă bonusuri la finalizarea unui proiect sau atunci când se ajunge la un milestone, un punct mai important al proiectului sau se trece de un pas mai important din dezvoltarea acelui proiect. Și ca să vă faceți o idee despre aceste bonusuri, ele pot varia de la câteva sute de lei la câteva zeci de mii de lei. În medie, un bonus în IT, în perioada sărbătorilor de Crăciun, când este finalul anului și se trage linie și se vede cât a fost profitul companiei, variază între 20 și 80% din salariu. Și ultimul lucru despre care vreau să vorbesc sunt beneficiile. Companiile de IT oferă o mulțime de beneficii angajaților săi. Fie că e vorba de banalele bonuri de masă, apoi mai sunt abonamentele la sala de sport, la Zumba, la diverse cursuri sportive, la bazinul de înot. Acestea sunt plătite de către companii pentru că ele își doresc niște angajați sănătoși și, în ultimul rând, un alt set de beneficii este acela de a avea la birou cafea, ceai, fructe, dulciuri, orice alt lucru de genul acesta de care oamenii ar avea nevoie. Deși aceste lucruri par minore, noi le luăm de gata. Peste tot se obișnuiește să se dea cafea și ceai gratuit, fructe, bomboane, ciocolată și o mulțime de alte lucruri. Cei din domeniul IT sunt obișnuiți cu aceste mici atenții. Ok, asta a fost partea a doua a seriei despre salarii. Cred că mai urmează și partea a treia, unde voi vorbi despre negocierea salariului. Acolo sunt niște lucruri foarte interesante pe care ar trebui să le discutăm. Dacă ai întrebări despre salarii sau pur și simplu vrei să discutăm despre domeniul IT, scrie-mi în comentarii și îți voi răspunde cât de repede pot.